Nu se pune problema legată de persoane, pentru că eu sunt în acest partid încă din prima clipă. Partidul a avut evoluția sa, s-a înregistrat anul trecut în ianuarie și am intrat în două competiții electorale. Toți actorii de pe scena politică spuneau că nu avem nicio șansă să nici măcar să ne înscriem pentru alegerile europarlamentare și am mers la europarlamentare și am reușit să trecem pragul, să trimitem doi europarlamentari. Am avut un candidat pentru alegerile prezidențiale care a luat 500.000 de voturi. Deci nu discut despre nume, discut despre proiect în sine, deci el are o perspectivă destul de clară. Dar și situația are și structuri. Percepția publicului s-a schimbat dacă mâine ar avea loc alegeri. Credeți că ați mai obține scorul bun? Nu vă contrazic pe care l-ați obținut? Sunt absolut convins. Dacă mâine vor avea loc alegeri sau dacă peste o lună de zile, cu atât mai mult în 2016,